mai am foarte puțin. Așa să-l fac la minim, măcar știu că eu merit. Și la, gen, dacă dau la altcineva, atunci mai pe ea. Indiferent. Mă dai, nu nimerești. Păina, dar tu ce faci, mă, Ionuțu? Ai intrat și tu în sfârșit în casă. Bună, Denis. Mulțumesc de aprecieri. Răzvan. Nu, Denis, nu răspund în privat. Deci aveai ceva să-mi spui urgent? Era urgent, nu știu, s-a întâmplat ceva. O să, Ionuț, o să. 2% și pielea. Deci uitați-vă și voi că n-am cu cine să mă joc. O să... Ca ce-ai zis tu? Fură inima. Parcă-ți fură inima. Păi nu. Ca noi neam de spăitor. Bună, Anonim! Ai mei aprecieri, vă rog, până vine cineva care să ne jucăm. Duc la... Mulțumesc! Adică, Răzvan. Nu știu, eu nu știu. Nu te las să scrii. Yes, Anda! Hai! Не хочеш грати чи що? А це ж інший аккаунт. Основний аккаунт. Thank you so much, Rose! N-am scris bine în engleză. Mi-am scris bine în engleză, lol. Вже давно? Вау, та ти зараз крутий. Сонечки, остання секунда, last sugar! Бусечки, останні секундочки. Păi nu-l știu, i-am zis că nu-l știu, eu nu să rescrie el. Такий махочий, прям класним. У мене вообще в гаражі прям ремонт. Поїздочка, поїздочка, там, коротше, всі механізми, всі діла. У мене прям крутий гараж. Ori sunt eu nebună, ori nu vrea? Scrie pe Insta. Nu! Nu, Cristian! Hai să vedeți acum.
Așa, lol. LOL. Ah. I-am spus că aștept.